Facem brindul sora mea. Aici cu sticlată de apă, o să puneți așa undeva. Ăsta, tableta asta se vede. Tableta aici așa undeva. Și o să pun sticla. Și stă așa cu... O să pun fața așa. Să vadă că o să fac un brind. Și că stau cu fața. Să vadă că o să iasă apă. Că zic, o să crească apa în sus. Adică să urce apa în sus, să vă stropească doar. Și să fie ea, să vedem că o să iasă. Așa, am revenit. Bună, Anais. Bună. Mă jucam pe telefon. Daniela avea pe baterie. Să se și vadă că s-a așa. Anais, acolo nu e nimic. Acolo e ca să o am amintire, da? Nu e niciun vlog, că nu fac YouTube. Bine, tu să fii. Bun. M-ai lovit. Bun. M-ai lovit. Hai, Ana, vine cu a? Să vezi că o să... M-ai lovit la mână. Deci fii atentă. Ăsta, deci când fac așa, să vezi că ia gen așa cum fac, Fac și așa? Faci până jos să vezi cum se ridică apa. Gen, uite așa. Când faci asta. Uite așa, gen. Ai văzut? În spate să cădea apa și jos. Adevărat. Deci ești gata, uite cum fac. Deci, uite așa. Haide, Anais, ești gata? Haide. Dar pune și fața aici. Nu, pui tu fața aici. Și faci așa. Nu faci cu gura, stai departe. Lasă! Să te și vezi. Deci stai cu fața așa tu. Da. Și faci așa, O gen. să-mi iau ceva. Nu, că nu fac nimic. Păi fă așa. Și eu strâng după? Nu! Să vezi că se ridică apa. Deci nu așa, deci stai așa. Deci o să stai, uite, așa. Cu fața, uite așa. Și tu o să faci în așa. Să vezi că se ridică apa. Păi nu, hai, fă! Wow, ce fraier a făcut-o ei. Mamă, oameni buni, cum a făcut-o. Ia uitați-vă. Uitați, plină de apă. Nu cred că Mă duc la să vedeți ce bătaie mi-au.